Mamă, ce tare a fost de la Craiova. Îl iubea și tata. Că a făcut armata. S-a dat cu karata. Îl iubea și mama. Și tata se oftica. Și mări ce făcea? Draga nenii, draga nenii. Dar i se scula pula tata când a dat ăla cu karata. Și eu ce făceam? Eram copil mic și tremuram de frig că tata țipa du-te în camera ta și fără apă. Mă obliga. Eu n-aveam ce face, îmi frecam pula. N-aveam ce face. Și după recunoaște peste ani și ani, nu știu alții cum sunt, dar eu îmi frecam pula. Recunoscând cum, uite așa, cumva. Și îl cheamă Jean, Jean Valjean, de la Craiova. Ai că e tare, pe bune, nestemată, e cea mai tare manea care am văzut-o vreodată, bine că mi-a arătat ăsta. I-a depășit pe toți. Cum i-a depășit? Melodie despre Bruzli. Eu să fiu în locul lui Bruzli, lui nevastă, lui Bruzli sau mai ales la moștenitor de ăștia. Aș traduce melodia asta. Dar ăștia știe doar engleză și chineză. Deci doar engleză. În engleză, frate. Deci. He loves my father and my brother. Talk with me. With karata. Karata. Ceva. My dick is explicit. It's license of my eyes. I'm in disguise. My father. It's ignition. It's an explosion. Put me in my room. And he make me an order in his order. That word is shit. You have a dick. You it's master battle. I don't know what I am. You are number one. Pipilică. Că ai pula mică. Bă, mi-am pus și eu tricolor, am găsit un tricolor. Iar vreau să îl găsesc și l-am găsit undeva. Și mi-am pus tricolor așa de deșteaptă de română. Cum zice Angela Gheorghiu. Deșteaptă de română, la la la. N-am eu cu ceva. Ai soprană la asta, sunt foarte rare. Acum mă cred că bani. Deci ia, nu știu, cât și-o pe Angela Gheorghiu. Nu se deșteaptă niciunul, când mă aude pe mine. Ce pune, face să mă. Eu nici măcar nu beheam. Ne punea pula mea să cântăm trei culori frumos pe lume. Bă, tricoloarele astea, imnurile de la România e handicapată. Păi de-aia e România handicapată. Păi trebuia pula mea să băgăm ceva, orice. Un ceva, fioroși, nu. Deci, deșteaptă-te română în creierii mei, zice, bă, dar ești prost. Că vine dușmanii și stai pula. Deci, aură, vine mamă, stai pula. E un fel de mioriță.
Și ăla altul de la comuniști era Miorița. Trei culori cu un spălume. Undeva zici că e ceva mișto, dar el nu e nasol. Bine că nu e nasol ca să fie mișto. Și eu eram copil, nu ziceam cum doar trei culori cu un spălume. Până la mea, eu cunosc mai multe culori. Nu, doar trei culori cu un spălume. Bă, pot să combine culorile astea, să fac orice fel de culoare, dar cum le combin? Nu știu. Dacă sunt și handicapate. Deșteaptă române. Nu știu dacă mai schimbăm încă un in de stat, nu știu. Cred că rămâne la asta cu deșteaptă pe române. În somnul cel de pulă. Sper să nu cânte filme, dar cred că îl cântă ăștia, că îi bagă la școlile astea. Dimineața, pe noi ne punea pula mea dimineața, uite pe un spectru, da? Să cântăm trei culori cu spălume. Ăia cântai, dracu, toți, eu pula. Nu doar așa pula. Profii erau mulțumiți. Bine că cântă. Eu? Că era consternat. Doar atâta. Trei culori cu un spălume am vint un praf popor. Eram deja bravi popori, că eram popor. Cu un vechi renume. Deci, eram deja morți, păi eram copii. Bine, deci da, pe român, în somnul cel de moarte. Iar ne-a băgat morți. Noi trebuie să băgăm morți. Ce avem noi cu morții? Nu știu, cred că suntem cam ciudați așa, cam necrofili. Aia care se duc la morgă, de sănătărău. Zice ăla, bă, decât o labă mai bine. Dar cum pula mea? Îți dai seama, să iei mortul ăla înghețat? Mamă, zicea ce senzație tare e. Nici nu mai trebuie pula mea să dai la buci, că tu deja tremuri.